Emisiunea Un Doctor pentru Dumneavoastră este susținută de Hofigal, Derma Vital, Clinicile Dr. Leahu. Bună seara, doamnelor și domnilor, bine ați revenit la Un Doctor pentru Dumneavoastră, o zi de miercuri pe care sperăm să o petreceți lângă noi aici pentru sfaturi cât mai sănătoase pentru întreaga familie. Nu uitați, suntem live și pe Facebook, aveți la dispoziție și două numere de telefon la care vă așteptăm cu mare drag să intrați astăzi în direct cu noi și să puneți întrebări invitatului nostru, pentru că astăzi alături de noi în platou este domnul profesor dr. Mircea Diculescu, medic primar gastroenterologie și medicină internă, șef clinica de gastroenterologie și hepatologie la Institutul Clinic Fundeni. Bună seara și bine ați revenit, domnule profesor. Bună seara, bine v-am regăsit. Mi-e foarte drag și suntem foarte fericiți că în sfârșit putem să stăm lângă dumneavoastră o emisiune întreagă și să răspundem la toate întrebările legate astăzi de afecțiunile colonului. Am spus că și așa telefoanele sună și mesajele sunt atât de numeroase când sunteți în studio, să ne bucurăm așa de o oră jumătate și să răspundem tuturor nelămuririlor și întrebărilor pacienților și telespectatorilor noștri. Sperăm să putem să răspundem la toate întrebările. Bun, și pentru că aș vrea să pornim de la faptul că ne-ați povestit data trecută când ați venit în emisiune că la un moment dat ați spus stop și ați făcut un reset personal în care ați reușit să slăbiți foarte mult într-o anume perioadă de timp. Aș vrea să le povestim și celor de acasă un pic din experiența dumneavoastră și ce ați învățat dumneavoastră din asta. Într-o bună zi am remarcat că nu sunt nemuritor. Adică au trecut ani peste mine și anii s-au lăsat cu kilograme împreună cu alte experiențe, zic eu, fructoase. Kilogramele însă în plus pot să creeze probleme atât la nivelul aparatului cardiovascular cât și la nivelul aparatului digestiv și te resimți în momentul în care ai kilograme în plus. Și atunci am hotărât să dau un reset la toată alimentația mea și să încerc să intru pe o alimentație rațională. Alimentația mea nerațională, trebuie să spun că nu este un exemplu bun pentru telespectatori, pentru că ce făceam eu nu recomand să facă telespectatori, dar dacă mă ascultă și pacienții mei, știu că le-am dat de nenumărate ori exemplul meu personal de ce făceam prost și de ce fac bine acum. Ce făceam prost până acum era, în primul rând, sosirea acasă și năpustitul pe mâncare nu e bun. Din păcate, eu reveneam acasă de multe ori în jurul orei 9-9 și jumate și năpustit pe mâncare la ora 9-9 jumate nu e bine. Năpustit pe mâncare înseamnă mâncat, dar mâncat mai mult decât ai realmente nevoie, pentru că te simți pe de-o parte flămând, pe de-o parte încerci să faci o compensare între activitatea din timpul zilei și probleme frământări și să compensezi în alimentație. Ceea ce categoric nu este bine pentru absolut nimic. Te culci cu burta plină, cum se spune, asimilezi mai multe calorii decât îți sunt necesare, pe care nu ai cum să le mai dai jos. Ne amintim că dacă noi încercăm să facem o activitate fizică intensă, de exemplu, alergat pe bandă sau mers pe bicicletă la o sală de fitness, vom remarca după 40 de minute că am dat jur 400 de calorii. Am luat un baton de ciocolată, avem 400 de calorii sigur. Mai mult. Dacă e cu cereale, atunci lucrurile se mai atenuează puțin, ajungem la vreo 100 și ceva de calorii, dar tot sunt sute de calorii pe care nu reușim să le dăm jos. Neavând timp, după cum am spus, nici pentru a face mișcare suficient, atunci lucrurile intraseră într-o degringoladă din punctul ăsta de vedere. Deci să faci activitate fizică când ești prea greu nu e bine, pentru că atunci tot ce înseamnă articulații portante de la glezne, genunchi, șolduri și coloane vertebrale vor suferi, nu doar inima care încărcată, învelită, în grăsime va bate mai greu. Și atunci, cumva, recomandarea este întotdeauna în momentul în care iei câteva kilograme în plus, merge și face sport. Cum împăcăm această recomandare? Făcutul sportului trebuie să fie progresiv. Cu alte cuvinte, în primul rând trebuie să descarci o bună parte din greutate și între timp să încarci cu activitate fizică din ce în ce mai intensă, adaptată la vârsta ta și la condiția ta anterioară de activitate fizică. De asemenea, altă greșeală pe care o facem și auzeam acum un material la radio când veneam spre dumneavoastră, românii sunt pe locul întâi ca și consum de pâine.
pe cap de locuitor. Mi se pare vreo 100 kg de pâine pe cap de locuitor pe an. Pâinea este, sigur, un aliment de bază pentru alimentația românului, dar este o mare conținătoare de calorii. Calorii cumva ascunse, pentru că zic, hai să nu mănânc grăsimi, hai să nu mănânc prăjeală, hai să nu mănânc dulciuri, dar pâinea conține 7% glucide și glucide sunt biotransformate de ficat, ficatul intră deja în jurisdicția mea, în calorii. Caloriile acestea se depun pe ficat, pe burtică și atunci uite că începem să avem probleme cardiovasculare sau eventual chiar probleme cu ficatul. Și asta înseamnă că seara ce consumul de pâine este foarte mare și multă pâine. Vine cumva și dintr-un background dintr-o asta tradițional, că dintotdeauna am mâncat pâine, dar există și pâine bună? Există pâine integrală, pâine neagră, ce alegem dacă tot e să consumăm pâine? Pâine integrală, pâine neagră. Numai că și pâinea integrală și pâinea neagră tot conține o cantitate importantă de calorii dacă mâncăm multă. Mulți dintre pacienții mei au hotărât să facă pâine în casă. Nu este maniera cea mai comodă de a ține cură de slăbire, pentru că pâinea proaspătă care o faci în casă bună. Și aburinde și miroase mult prea bine. Miroase mult prea bine, înseamnă că vei mânca mai mult decât ai nevoie. Dumneavoastră ce pâine consumați în momentul în care ați hotărât că trebuie să mai reduceți din alimentația asta care îngrașă? La ce v-ați oprit când a venit vorba să alegeți? M-am oprit. Nu mai consumați deloc. Scuzați-mă, prin pâine înțelegând tot ceea ce este rudă cu pâine, adică chifle, biscuiți, covrigei. Tot ce e bun. Adică tot ceea ce îmi satisfăcea momentele de enervare, de supărare la spital, dacă eram într-o comisie de examen, ca să nu mă impacientez, mai ciuguleam dintr-un fursec din ceva, era greșit. Bun, dar trebuie foarte multă voință, că până la urmă totul se reduce la voință. Și cum faci? Te educi? Ce vă spuneți în momentul în care ați avut probabil tentații și ați simțit nevoia de dulce, de ceva bun? Cum v-ați reușit să vă educați? Te uiți în oglindă. Te uiți în oglindă și spui, sunt eu mai tare sau este felia de pâine sau prăjitura mai tare ca mine? Nu, deci fără voință nu faci absolut nimic și voința înseamnă, în primul rând, să reduci drastic rația de calorii și rația de calorii la român înseamnă dulciurile pe care le consumăm fără să ne dăm seama și tot ceea ce înseamnă pâine și făinoase. Da, sigur că fabricații de pâine o să mă înjure acum, dar trebuie să încercăm să ne înțelegem că suntem o populație care creștem ca și greutate progresiv. Am auzit că suntem dintre liderii europeni în obezitatea la copii. Ceea ce e grav. Sportul, da, v-aș întreba că sunt foarte mulți nutriționiști care spun renunțați la pâine, dar sunt tot felul de biscuiți, de ovăz, tot felul de chestii pe care le recomandă. Sigur că da. Deci, dat fiind faptul că îți trebuie enorm de multă voință ca să nu mănânci pâine, atunci sunt două metode. O metodă, nu mai cumperi pâine și atunci îți va fi lene să te duci la un supermarket seara când ajungi acasă să mai cumperi pâine sau lași o pâine veche. Sigur, nu alterată, ca să fie în casă o pâine veche care să n-aibă niciun fel de miros, niciun fel de gust și să fie atât de tare încât să nu-ți vine să o mănânci, ronțe-i puțin din ea și după aceea abandonezi. Asta să știți că am încercat-o și eu, să știți că avem un prim telefon din Italia. Bună seara, cu cine stăm de vorbă? Bună seara, mă numesc Barbu Mihaela. Bună seara. Deja v-am trimis, vă felicit pentru frumoasele emisiuni. Mulțumim tare mult. Mulțumim și domnului doctor pentru timpul care și îl face pentru noi telespectatorii. O întrebare. Deci am 56 de ani, lucrez în Italia de 17 ani, corpul nu mai vrea să mă asculte, pentru că acum 6 ani a apărut tiroida, am pus vreo 30 de kilograme, nu am voie să merg în piscină, am făcut ecografie la stomac, așa, mi-a găsit o mică bacterie, deci nu reușesc să dau jos. Nu mai am voie să beau cafea, mi-a dat orz, dar nu mă pot adapta. Pâine nu mănânc deloc, chiar deloc, dar nu reușesc. Deci sunt foarte, cum să vă spun, merg foarte mult, deci nu că, dar nu știu care este situația. V-ați îngrășat, dacă am înțeles bine, 16 kilograme sau... 30 de kilograme, 30 deci de când am venit în Italia aveam 64, acum am 94. Acum 16 ani a spus. Da, acum 16 ani. Deci când îmi țin un regim foarte, cu ouă, fac un regim care mi l-a dat nutriționista. Deci dau jos doar 4 kilograme. Mai mult nu pot. Deci deci corpul meu, deci nu mi-arde calorile astea. Și cred că s-a făcut un buchet de flori
menopauza a venit la 40 de ani. A venit imediat cum am intrat în Italia, la 2 ani imediat am intrat în menopauză. Acum, cum 6 ani a apărut tiroida. Cresc corpul meu, îmi spune, vină tu acasă că e mai bine, așa gândesc eu. Dar emisiunea care îmi spune dumneavoastră cu, deci ce ați făcut dumneavoastră prin experiența dumneavoastră, mă bucur pentru că vă ascultăm și vă mulțumesc din suflet că vă răpiți din timpul dumneavoastră să ne dați un orizont al vieții, pentru că de multe ori nu este ușoară străinătatea. Vă mulțumim este tare mult pentru mesajul ăsta atât de sincer, domnule doctor. Da. Să o luăm cumva sistematic, da? Asupra întrebărilor pe care le-a spus și asupra unor soluții care trebuie împreună să le găsim. Într-adevăr, depărtarea de țară și dorul de țară este o boală a cărui leac nu e decât revenirea în țară. Aici nu am un comentariu ca să vă fac din punct de vedere medical să vă spun ce să faceți, pentru că dorul de țară, eu nu sunt în stare să părăsesc această țară pentru că iubesc foarte mult și nu știu ce m-aș face dacă ar trebui să plec de aici. Deci asupra acestui lucru mi-e foarte greu să vă dau un răspuns. Legat de glanda tiroidă, este un lucru foarte important de controlat exact funcția glandei tiroide și reglat foarte, foarte bine, în sensul că orice mică lipsă de hormon tiroidean poate să dea o acumulare de apă în organism, care aceasta cântărește și nu poți să o dai jos doar prin regim alimentar. Pe de altă parte, menopauza duce și ea la niște tulburări hormonale. Deci, un endocrinolog ar putea să vă ofere un ajutor important. Dar dumneavoastră nu v-ați adresat unui endocrinolog, ci unui gastroenterolog care are pe masa aceasta pe care mi-a pus-o la dispoziție colegii din platou, cu tot felul de elemente care ar putea să ne ajute să ținem un regim alimentar care să fie cu cât mai puține calorii. Sunt aici fructe, legume de sezon de toamnă, dar sigur că din multe fructele și legume care sunt aici, unele pot fi găsite tot anul, fabricate, produse în serie sau în diverse solarii sau în alte sisteme. Singura care îmi atrage atenția că totuși are o cantitate importantă de calorii este porumbul din partea stângă a mesei, care este totuși o cereală și care conține mai multe calorii decât tot ceea ce este în rest pe masă. Deci porumbul nu prea. Deci porumbul este tot ce conține mai mult, dar nu conține atât de multe calorii cât conține grâu. Există, din punctul meu de vedere, hai să zicem, din punct de vedere culinar, trei civilizații pe planeta Pământ. Civilizația bobului de grâu, care a noi aparținem, pentru că pe teritoriul acesta s-a cultivat grâu mii de ani. Civilizația porumbului, care este civilizația Americii de Nord și de Sud. Maia și Inca și de acolo a venit porumbul la noi și civilizația orezului. Aceste trei cereale au oferit o sursă de calorii suficientă ca să poată dezvolta din toate punctele de vedere omenirea și cultural. Pentru că în momentul în care noi am putut să depozităm surse de alimente și surse de calorii în depozite care să țină nu neapărat sub formă de refrigerație, da? Ci sub formă de depozite, atunci am putut să ne dedicăm și altor activități. Construit palate, construit castele, dar și filozofie și așa mai departe. Deci, în clipa de față trebuie să ne înțelegem că porumbul este un aliment important. El poate fi folosit într-o dietă de slăbire pentru că conține mai puține calorii decât grâu, în sensul de a avea totuși și un cereal pe masă ca să putem să substituim, cum discutam înainte de a ne pune întrebarea doamna de 57 de ani, dacă mă înțeles bine, să substituim pâinii mămăliga, da? Mămăliga, deci mai bine mămăligă decât pâine. Categoric mai bine mămăligă decât pâine, da? Și pentru mine și copiii râd de mine, deliciul la restaurantele fițoase la care mă duc uneori este să comand mămăligă cu brânză și smântână, da? Este un aliment complet care conține și puține calorii, conține și proteine prin brânză. Nu e grasă brânza cu smântână? Și dacă noi găsim consuma o smântână care să fie mai degresată, mai light, mai nu știu, sau punem iaurt în loc de smântână, ar fi ideal. Deci, dacă ne facem mămăliguța în casă, atunci mămăliguța va fi cu o brânză mai desărată într-un fel și mai degresată din alt punct de vedere și în loc de smântână vom folosi un iaurt cu grăsimi mai puține. Și atunci avem o masă care este completă din punct de vedere proteic, suficientă din punct de vedere caloric, ne va umfla stomacul ca să ne dea și o senzație de sațietate, da? Deci din masa asta tot ceea ce se văd, fructe și legume proaspete de sezon, pot să fie folosite într-o dietă care necesită o scădere în greutate, cum vrea doamna să scadă
dar haide să nu ne propunem 30 de kilograme din prima, pentru că o să se producă un dezechilibru hormonal. Câte kilograme, din punctul dumneavoastră de vedere, e bine să slăbești, nu știu, hai să spunem, în prima lună de regim? Adică cam unde ar trebui să fie? Cum bine a spus doamna, scăderea printr-un regim alimentar este, cum se zice, matematica asimptotică, adică scazi foarte mult în prima lună, scazi mult în luna a doua, scazi multicel în luna a treia și după aceea treptat se plafonează, adică nu reușești să cobori sub o anumită greutate la care probabil multe organisme sunt setate genetic. Hai să vorbim despre un kilogram pe lună în medie. Ar pentru fi șase o medie luni, sănătoasă? Asta ar fi un kilogram pe lună, în șase luni. Adică 6 kilograme, 6 luni. E mult să dai un kilogram, e complicat să dai de fapt un kilogram pe lună? Nu. Deci să cazi atât de ghilimele puțin în greutate nu este complicat. Mici manevre, mici șmecherii, ca de exemplu să nu mai cumperi pâine sau să-ți lași pâinea să se învechească în casă sau să încerci să pui lacătul la frigider seara când vii acasă, sunt suficiente ca să scazi 3 kg absolut fără niciun fel de efort în prima lună. Da, a spus mai devreme că brânza cu iaurt, cu mămăligă e completă și că umflă stomacul și păcălește. Ce alte alimente ne umflă stomacul și ne păcălesc că suntem ok? Restul din ceea ce vedem aici pe masă umflă stomacul și ne păcălesc, pentru că nu conțin calorii, ele conțin celuloză și corpul omenesc nu conține celulază, adică enzima de digestie a celulozei, motiv pentru care va fi neutilizabilă. Și mai conțin vitamine, apă și cam atâta. Proteine, cantități mici de proteine, din ce văd aici. Fasolea, lintea mai conține ceva proteine, ciupercile conțin și ele proteine de calitate bună, soia conține proteine în calitate și cantitate bună. Eu n-am văzut aici nici linte, nici soia. Tot ce este pe masa aceasta conține foarte multă celuloză, poate conțin vitamine și conțin sigur apă. Mai avem un telefon din România. Bună seara! Cu cine stăm de vorbă, vă rog? Alo, să rămână! Bună seara! Sunt Iordache de la Ploiești. V-am sunat acum 3 zile cu virusul B și acum, fiind medic gastroenterolog, vreau să-i pun o întrebare, dacă se poate. Vă rugăm! Domnul doctor, am o fată de 28 de ani și acum vreo 3 ani de zile, 4 ani, s-a simțit așa obosită și a făcut niște analize. Și a ieșit toate analizele bune, în schimb HBS-ul, virusul B, a ieșit pozitiv, dar i s-a spus că e purtător sănătos, nu are nicio problemă. Și ce vreau să vă întreb, acest virus, i-a dat să ia niște protectoare, dispare cu ceva, medicul gastroenterolog de la noi a spus că nu dispare cu niciun tratament din lume, din ficat. Și al doilea întrebare, dacă se ia, dacă se mărită și ce, dacă se ia prin contact sexual și ce trebuie să facă respectivul. Mulțumesc. Da. Mulțumim și noi pentru întrebări. Vă rog. Virusul hepatitic B, într-adevăr, rămâne canturat în ficatul omului. Eu vorbesc acum pentru restul tuturor telespectatorilor. Nu o să ne apucăm să intrăm în detalii, că intră în genomul celular. Rămâne în ficatul omului, dar el nu este în mod normal contagios la situația de purtător sănătos. Sigur că în contactul sexual transmiterea este posibilă, dar partenerul sexual, respectiv viitorul soț, dacă se vaccinează, vaccinarea la ora actuală este pe de o parte sigură, nu era cum erau anumite vaccinuri în urmă cu 30-40 de ani care puteau să contamineze cel vaccinat cu virus hepatitic B, deci este absolut sigură, pentru că este prin inginerie genetică obținut, nu este obținut din sângele unui bolnav care are virus hepatitic B, și oferă protecție foarte, foarte bună. În România, începând din 1995, s-a vaccinat toată populația infantilă, adică toți noi născuți au fost vaccinați. Deci noi, la ora actuală, avem practic cei care au 25 de ani, toți au fost vaccinați. Sigur că există tot felul de teorie asupra când trebuie revaccinat, când trebuie făcute rapeluri, dar în principiu vaccinarea aceasta este o vaccinare foarte potentă. Ca să răspundem la început la ultima întrebare a telespectatorului nostru, partenerul sexual respectiv, soțul fetei dumnealui, dacă se vaccinează, este absolut protejat de a fi contaminat cu virus.
Chiar și la o vârstă, de trecută de 20 de ani, se vaccinează dacă n-a fost vaccinat. Deci, de exemplu, dacă el va avea 35 de ani, n-a fost vaccinat la naștere, dar se vaccinează acum și după 6 luni devine absolut impenetrabil de virus către el. Scuzați-mă, dacă își întemeiază o familie, atunci înseamnă că vrea să aibă și copii. Niciun fel de problemă, nici din acest punct de vedere. La ora actuală, în momentul în care avem o mamă care este purtătoare de virus hepatitic B, atunci supraveghem perioada de sarcină și în momentul în care naște, este copilașul atât vaccinat de virus hepatitic B, automat și cu toată atenția, și este imunizat împotriva hepatitei B, adică se administrează concomitent un vaccin care să-l protejeze pentru următorii zeci de ani din viața lui și se administrează niște anticorpi, că dacă cumva s-a transmis o particulă virală de la mamă, atunci el se poate să blocheze automat acest virus. Da? Deci în clipa de față, asupra relației maritale a fiicei dumnealui, nu este niciun fel de problemă, poate să căsătorească, dar având aceste elemente de grijă. Bun, și tot telespectatorul nostru se întreabă dacă acest vaccin se face o singură dată în viață sau are și rapeluri. El trebuie făcut în 3 reprize, adică la 0, o lună și 6 luni. Asta este vaccinarea, imunizarea inițială. Și după aceea, la 5 ani, se poate pune problema unei reimunizări în cazul în care anticorpii scad sub un anumit nivel care îl considerăm noi că nu este protector. Teoriile actuale însă spun că chiar la un titlu mic de anticorpi, adică chiar la un nivel mic de anticorpi, memoria imunologică a anumitor limfocite care este pe întreaga viață va reaminti acest sistem de apărare și în momentul în care intri în contact cu virusul, își va reactiva sistemul defensiv. Bun. Deci se reactivează suficient de potent sistemul defensiv. Pentru situația dumneaei, la purtător sănătos, în mod normal, nu se dă tratament. Se pot da hepatoprotectoare, dar nu au evident eficiență asupra virusului. Dar, Doamne iartă-mă, dacă apucă virusul să se replice, există cel puțin 3 medicamente care se iau sub formă de pastilă pe cale bucală și care pot să reducă replicarea virală în așa fel încât se devine inofensiv. Deci, fata dumnealui, în clipa de față, trebuie să-și facă controle periodice, aici să zicem o ecografie la 6 luni, să-și facă niște dozări de teste sanguine de cât ori se simte obosită, ca să nu cumva să fie o reactivare a acestui virus și să-și cuantifice cantitatea de virus la anumite intervale de timp prescrise de gastroenterolog. Mai avem telespectatori care așteaptă pe fir, ne sună din Germania. Bună seara! Bună seara! Vă salut din suflet și vă iubesc foarte mult pe domnul doctor. Îl urmăresc tot timpul și mă bucur mult când îl aud. Alo? Vă mulțumim, vă ascultăm și da, întrebările. Da. Întrebarea, de fapt am două întrebări. Una este, eu sufăr de mult de hernie, hernie abdominală. Am două operații de hernie inghinală. Da, o operație de acum 50 de ani de apendicită acută, cu peritonită. Și aș dori să vă întreb ce credeți că mă așteaptă mai departe. Dumneavoastră aveți o greutate deasupra ceea ce v-ați dori? Adică sunteți mai plinuță sau nu? Nu sunt plinuță, nu. Am 60 de kilograme la 1,60 m, da. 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 Hernia abdominală poate să se producă în foarte multe locuri. Poate să se producă în dreptul buricului, poate să se producă cea inghinală de care ne-ați vorbit, dar poate inghinală, să fie și așa da, zisă hernie hiatală. Da. Nu aveți așa ceva gen hernie hiatală. Nu. În aceste circumstanțe este posibil că dumneavoastră, având un perete abdominal puțin mai slab din punct de vedere al structurii, să trebuiască, dacă faceți un efort fizic deosebit de ridicat, de aplecat, o greutate peste posibilitățile fizice, să faceți o hernie și pe partea cealaltă sau să regenereze hernia. La ora actuală, intervențiile operatorii, inclusiv laparoscopice, care montează o plasă care consolidează peretele abdominal, sunt absolut sigure și oferă o protecție completă a zonei respective. Sigur că acum mulți ani, când ați făcut prima dată operația de hernie, operația de hernie nu includea acest sistem de întărire a peretelui abdominal, era doar o simplă cusătură și dacă se recidivează hernia, deci din punctul meu de vedere, sub nicio formă nu vă trebuie să vă așteptați la o catastrofă în ceea ce privește problema cu herniile. Dumneavoastră, însă, dacă am înțeles bine, aveți mai mult de 50 de ani?
66. 66 de ani, mulți înainte. Da, mulțumesc. Ceea ce înseamnă că trăiți într-un teritoriu al Germaniei, care este inclus în Europa Occidentală și la care există un risc de cancer de colon. Motiv pentru care este bine să vă faceți o colonoscopie de control ca să vedem în ce măsură nu aveți cumva ceva predisponat pentru cancerul de colon. Sigur că sunt afecțiuni total diferite, dar discuția noastră de astă seară se referă la consumul, în primul rând, de ceea ce avem noi pe masă, adică multe fructe și legume, cât se poate proaspete, care să ne protejeze de riscul de a face cancer de colon și totodată de riscul de a crește în greutate mai mult decât aveți acum, da? Deci vă recomand să mențineți greutatea aceasta. Eu am slăbit. În ultimii ani am slăbit. Ați slăbit că ați vrut sau ați slăbit că așa s-a întâmplat? Nu, că am slăbit că așa s-a întâmplat, da. Slăbitul că am vrut, cum a fost ce povesteam eu telespectatorilor, este una și slăbitul că așa s-a întâmplat este alta. Vă recomand cu mare căldură să vă repetați testele sanguine, să vedem care a fost cauza de a slăbit și să faceți această colonoscopie care să examineze colonul, să vedem dacă nu cumva sursa scăderii în greutate este cam tonată. Mănânc mai puțin în ultimul timp. Dar motivația, dacă este o motivație, să zic așa, emoțională, ați trecut printr-un stres, printr-o supărare, atunci, într-adevăr, am o explicație. Dar scăderea în greutate mai mult de 3 kg în mai puțin de 3 luni, care nu are o explicație ca voința doctorului Diculescu sau ca necazurile prin care trec unii oameni, este un lucru suspect și motiv pentru care e bine să vă prezentați la medicul dumneavoastră și, din punctul meu de vedere, în primul rând la gastroenterolog trebuie să vă duceți, pentru că sursele de scădere în greutate țin de multe situații de aparatul digestiv. Mulțumim tare mult pentru telefon, vă mai așteptăm. Sănătate multă, să știți că avem o grămadă de mesaje și pe contul de Facebook. Mai aveam o întrebare, dar O să vă rog să ne scrieți pe Facebook și în timpul emisiei o să reluăm întrebarea către domnul doctor. Vă mulțumesc tare mult. Ce se poate mânca la problemele colonului dacă ai și diabet tipul 1? Pâinea albă este bună pentru diabet tipul 1? Pâine albă nu este bună pentru nicio formă de diabet, da? Deci este o sursă de glucoză, 7% conține glucoză, adică glucide, și atunci pâinea nu este recomandată. Diabetul de tip 1 sau de tip 2, tot trebuie să existe o restricție în aportul de glucide, motiv pentru care cu pâinea lucrurile sunt cam în felul acesta. În situația în care noi avem diabet, trebuie să fim conștienți că și anumite fructe pot să conțină o cantitate de zahăr sau de zaharuri importantă, adică fructele dulci. Există niște mere care se numesc, mi se pare, renet sau bod de iepure. Eu am voie să pronunț și tipuri de mere, da? Asta nu e interdicție ca la medicamente. Și care sunt foarte bune pentru diabetici, ca un grad foarte scăzut de glucoză, da? Merele de tip golden sau, cum le spuneam noi pe vremuri, parmen auriu, nu sunt chiar atât de recomandate pentru că sunt foarte dulci, da? Strugurii pot să fie într-adevăr foarte dulci. Pepenele roșu și el poate să fie foarte dulci, adică să aibă un conținut important. Și atunci ce fructe recomandați așa? Și atunci salat, varză, merele din speciile care varză v-am spus. Varză pentru toată lumea, pentru că varza nu e un aliment ușor de digerat. Vorbim acum numai despre diabetic, da? După care o să discutăm despre alte persoane care au digestia complicată. O să revenim la povestea celulozei de care vă vorbeam. Deci asta înseamnă că roșiile, castraveții, ardeiul gras, ardeiul capia sunt alimente care conțin mai puține glucide și pot să fie recomandate la diabetici. Din păcate, un diabetic poate să aibă și alte probleme digestive, în afară de diabetul care este o boală a pancreasului endocrin, în special diabetul de tip 1, respectiv anumite fenomene care noi le zicem acum disbioze intestinale, adică o accentuare a anumite bacterii de fermentație în colon. Ori colonul fiind populat de două tipuri de bacterii, eu vorbesc acum în general pe înțelesul telespectatorilor, bacterii de putrefacție și bacterii de fermentație. Bacteriile de putrefacție se hrănesc cu carne și proteine din resurse animale, și bacteriile de fermentație se hrănesc cu celuloză. Ele au celulaza de care vă vorbeam eu că lipsește omului și atunci ele se vor bucura de prezența celulozei în colon. Motiv pentru care vor avea fenomene de fermentație care pot să ducă la diarie, la bolboroseli în burtică, la balonări sau la stări de intoleranță totală. Da?
în situația diabeticului, care are și o imunitate mai instabilă, este posibil că el să aibă și intoleranță la asemenea produse pe bază de celuloză. Deci atunci trebuie să încerce să fie atent și la ce alimente cu conținut scăzut de calorii, cu conținut scăzut de glucide poate să găsească, dar care să nu-i accentueze fenomenul de fermentație. Și mergem și în Statele Unite ale Americii în această seară. Cu cine stăm de vorbă la dumneavoastră? E zi, e dimineață, de fapt. Alo? Nu, la noi este imediat amiază. Imediat amiază. Bună ziua, atunci vă ascultăm întrebarea. N-auziți? Sunt un om foarte tânăr, am trecut de 82. Mulți înainte. Dar de mult am probleme cu constipația. Am avut la viața mea în ultimii 15 ani 3 colonoscopii. Nu. Ultima am avut-o cu 2 ani și mi-a spus că e ultima, că nu mai face, că sunt prea tânăr, că n-are rost. Am avut prima dată la prima 3 polipi care mi-au scos, mi-au radiat. A doua am avut 9 și la treia am avut 6 sau 7, nu mai țin minte. Dar toți au fost necancerigeni. Nu. Nu. Dar constipația asta mă omoară. Și colonul meu este foarte, foarte, foarte puturos. Nu? Și constipația se face capătul colonului. Ca un dop, așa de acum. Stricter, ca un dop, care trebuie să rup eu cu degetele, așa să apăs, că să pot ăsta. Ce să fac? Nu pot să iau. Mulțumim tare mult, sănătate, vă rog, domnule doctor. Mai avem încă un telefon din Germania este care așteaptă. Este foarte binevenit telefonul acesta, pentru că o să o convingă pe doamna dinainte să-și facă colonoscopia. Tânărul din America de 82 de ani și-a făcut 3 colonoscopii până la vârsta asta și este trăitor în zona de Occident, din care în mod particular, cel puțin pe problema asta, intră și România și trebuie să-și facă colonoscopia. I s-au detectat polip și pacientul acesta, domnul acesta, are 82 de ani și nu are cancer. Dacă nu și-ar fi făcut colonoscopii, l-ar fi avut cancer și n-ar mai fi vorbit cu noi. Da? Deci convingem toți telespectatorii noștri după ce de vârsta teoretic 50 de ani, să mergi să faci. După vârsta de 50 de ani la bărbat, la femeie încă lucrurile nu sunt foarte clare. Se pare că femeia are un risc mai mic în zona aceasta. În Marea Britanie se împinge vârsta la femeie pe la 60-65 de ani. Da, persoana din Germania care ne-a întrebat avea 67 de ani, deci clar trebuie să-și facă colonoscopie, mai ales că a scăzut în greutate. Bun. Și totuși, dacă ajungem la cazul acesta de constipație cronică, la cazul acesta de constipație ce cronică, trebuie să înțelegem că vârsta pacientului nostru, chiar dacă este tânăr, cum pretinde dânsul, înseamnă capacitatea de a face mișcare de care vorbeam mai redusă, adică nu poți să putem să-i cerem să facă jogging 20 de kilometri pe zi, da? Punerea în mișcare a intestinului este favorizată de punerea în mișcare a întregului corp, 1. Și 2, și peretele intestinal a slăbit și e mai puturos, așa cum spune dânsul. Motiv pentru care trebuie să-l umplem cu alimente care să nu conțină calorii, dar să conțină volum, adică cu alimente care să conțină celuloză. Recomandarea pe care o dădea doamna profesor Oproiu, soția maestrului meu, profesor Alexandru Oproiu, era să folosească o rețetă de tărâță de gru. Și să știți că este una dintre întrebările pe care ne-au adresat telespectatorii noștri, dacă tărâța mai e bună sau nu pentru constipație. Este foarte și vreau să bună răspundem și la mesajele de pe Facebook. Vă rog. Ea este inclusă în foarte multe preparate de astea care costă o grămadă de parale pentru ca să poată să încurajeze omul să folosească această tărâță, da? Dar baza este tărâța de grâu. Și tărâța de grâu, rețeta pe care o prescria doamna profesor, însemnau 3 linguri de tărâță de grâu cernute puse în 300 de mililitri de apă, 3 clocote ca să poată să fie bine, bine muiată și bine macerată, lăsată să răcească și pusă într-o sticlă de jumătate de litru de apă. Deci, atenție, vorbim de 300 ml de apă cu tărâță, într-o 500 ml de sticlă ca să poată să fie agitată, ca să noi consumăm nu doar apa de la tărâță, ci tot conținutul respectiv. Poate puțin praf de scorțișoară sau, dacă nu suntem niște oameni care avem discuții cu greutatea corporală, și o linguriță de miere ca să dea o consistență și puțin aromă.
și acel produs îl consumăm în decursul zilei, da? Adică consumăm puțin câte puțin. Așa cum ne-a descris respiratorul nostru din America, să nu se mai formeze dopurile acelea pe care intestinul nu are forța de le propulsa. Bun. O să mai repetăm această rețetă pentru că e extrem de important să rămână întipărită în mintea telespectatorilor. Mai avem un telefon din Germania. Bună seara! Alo, bună seara! Bună seara! Vă ascultăm întrebarea, vă rog. În începutul anului am primit o veste că am virusul Epstein-Barr și o ieșit destul de mult. Am avut așa simptome de gripă ușoară, cu un pic de febră, cu tuse. Ce a rămas este transpirația enormă. Mă simt foarte obosită și transpirația asta nu numai noaptea, tot timpul. Eu sunt peste 70 de ani, deci nu-i menopauză. Mi s-a spus că din cauza oboseala poate să fie și de la virusul ăsta Epstein-Barr. Pentru asta mi s-a controlat splina, care e puțin mărită. Și acum am fost la să consult un medic pneumolog și mi-a găsit o pată pe plămân și m-a trimis să facă investigații la computer tomograf. Întrebarea mea sunteți este, poate doamnă? Să fie, nu știu cum se numește asta, ceață, nu-i ceață, este o umbră pe plămân sau... În germană este... V-a întrebat, domnul Dăfăr, dacă fumați. Și poate să fie de la virusul... Mă scuzați, n-auziți? Poftim? Domnul doctor întreabă dacă sunteți fumătoare. Am fumat în tinerețe, dar de vreo 25-30 de ani nu. Problema care l-a alarmat pe domnul doctor care m-a consultat este că această pată este cam 2 centimetri. Mulțumim tare mult. Vă rog. Nu sunt nici pneumolog, nici virusolog, dar încerc să o ajut pe telespectatoarea noastră. Virusul Epstein-Barr nu atacă plămânul. Deci nu există niciun fel de legătură în ceea ce cunosc eu ca și cunoștințe medicale între pata pe plămân și virusul Epstein-Barr. În mod normal, după 10 ani de la momentul în care te lăsa de fumat, riscul de a face pete pe plămân de la fumat se reduce considerabil. După 25 de ani, riscul s-a redus, dar n-a dispărut complet. Așa că trebuie investigat printr-o tomografie computerizată, eventual o bronhoscopie, ca să vedem ce e cu pata pe plămân. Transpirația poate să fie de la pata pe plămân? Nu văd foarte clar cum ar putea să fie de la virusul Epstein-Barr. Sigur că și la vârsta dumneai poate că o stare de oboseală mai accentuată sau altceva ar putea să determine această transpirație, dar n-aș vedea nicio legătură între virusul Epstein-Barr, pata pe plămân și transpirația doamnei, da? Deci cred că este bine să consulte un pneumolog, să-și facă tomografia computerizată pulmonară și să facă bronhoscopia dacă îi se cere. Bun. Și haideți să ajungem și la colon. Emisiunile cu noastră sunt întotdeauna așa un roller coaster care trece și sus și jos prin tot felul de teme. Haideți să ne ținem de programul pe care l-am stabilit de la început. Discutăm despre colon și o să încep așa cu o întrebare. Peste tot, în toate mediile, vezi acele amestecuri minune care scurăță colonul. Toată lumea recomandă să faci o curățare a colonului. Vă rog frumos să ne faceți lumină în această chestiune. Dacă ne apucăm așa de capul nostru să facem rețete de pe net, cu ghimbiri, cu tot felul de lucruri. Da. Nu-i bine să facem de capul nostru. Nu-i bine să facem de capul nostru. Sigur că putem să ne informăm de pe internet, dar trebuie să mergem la un moment dat să ne sfătuim și cu un medic. Eu zic că cel mai bine este să ne sfătuim pe tema aceasta cu medicul de familie care poate să ne ofere informații suficiente, da? Și atunci să încercăm să înțelegem mai întâi biologia colonului, da? Colonul este partea a tubului digestiv și este ultima parte a tubului digestiv. El este separat de restul tubului digestiv printr-o supapă unidirecțională, un fel de ventil, care să împiedice trecerea bacteriilor sau a rezidiilor inutile dinspre colon, spre intestinul subțire, dar să permită trecerea tuturor substanțelor din intestinul subțire în colon. Acest colon nu are un rol foarte clar într-o nutriție. El doar trebuie să reabsoarbă
apa, anumite săruri minerale și poate anumite vitamine. Avem un telefon pe fir din Germania, după care ne întoarcem la aceste lucruri. Bună seara, cu cine sunt de vorbă, vă rog? Bună seara, cu Pungera Sela și aș avea și o întrebare. Vă rog. Am 32 de ani, am probleme cu constipația de vreo 11 ani și am și glandă Hashimoto. Iar în fiecare seară... Glanda Hashimoto necesită tratament cu medicament de substituție? Adică luați un hormon care să substituie glanda Hashimoto? Nu. Mi s-a dat o perioadă L-tiroxin, iar acum de un an de zile nu mi s-a mai dat niciun fel de tratament. Am înțeles. Și eu în continuare am probleme cu constipația, dar am și kilograme peste, încă destul de multe. Cam 20 și ceva de kilograme. Și oricât aș încerca să slăbesc, consum foarte rar pâine, nu consum mereu pâine. Încerc să nu mănânc prăjit și totuși nu reușesc să slăbesc. Am făcut colonoscopie aici, în Germania, de 3 ori și mi s-a zis că am colonul foarte lung și iritat. Iritabil, ușor iritabil, dar nu mi s-a dat niciun tratament decât să iau în continuare Drucolax. Am înțeles. Haideți să încercăm să facem puțin ordine, că sunt multe elemente. Tiroidita Hashimoto este o afecțiune destul de răspândită la ora actuală în populația lumii. Înseamnă un fel de reacție imunologică a tiroide, dar care poate să se manifeste printr-o lipsă de hormon tiroidian, care necesită hormon tiroidian de care vorbea pacienta noastră, sau un exces de hormon tiroidian. Cel cu exces de hormon tiroidian slăbește, cel care are mai puțin hormon tiroidian se îngrașă. Deci pacienta noastră trebuie să revadă un endocrinolog ca să vadă dacă nu cumva redându-i hormonul tiroidian se va corecta atât constipația cât și excesul de greutate. Ce ne-a povestit însă că are o constipație de 11 ani, deja nu prea mai lasă această dilemă, dar e bine să-și consulte medicul endocrinolog. Mergem mai departe. Pacienta noastră și-a făcut 3 colonoscopii până acum. După părerea mea, este mai mult decât necesar. 3 colonoscopii la o femeie de 33 de ani, dacă am reținut bine, este o exagerare care trebuie compensată cu toamna de 67 de ani, care nu și-a făcut nicio colonoscopie până acum și nici nu era foarte convinsă să-și o facă. Deci aș face o medie între cele două paciente. Una trebuia să-și facă eventual o colonoscopie ca să-și dea seama că e colonul lung și să se oprească. Nu să mai facă încă una și încă una ca să vadă dacă nu cumva colonul s-a mai scurtat. Așa este configurația colonului dumneavoastră, este poate puțin mai lung și din cauza asta rata de parcurgere a colonului este mai îndelungată, dar orice om trebuie să înțeleagă că între 3 scaune pe zi și un scaun la 3 zile, tot normalitatea este. Deci să nu ceară colonul ei ce nu poate să dea. Adică să se mulțumească cu un scaun la 2-3 zile dacă aceasta nu-i creează un disconfort. Vorbeam la un moment dat de relația dintre slăbire, excesul de greutate și regimul alimentar și ne înțelesesem la vremea respectivă că nu poți să faci suficientă mișcare dacă ai un exces de greutate de 26 de kg. Vă dădeam exemplul meu personal de scădere în greutate, la care mai întâi am scăzut în greutate 6-7 kg prin metodologia care v-am spus-o și după aceea am început să fac mișcare și acum fac alergare cel puțin de 2-3 ori pe săptămână, 40 de minute, ceea ce este acceptabil pentru vârsta mea. Sigur că sunt unii care fac 10 km pe zi, dar nu sunt în categoria aceea. Deci, doamna trebuie să înțeleagă că și-a restricționat automat și gradul de mișcare care va ajuta mișcarea colonului. E foarte importantă mișcarea fizică pentru a accentua mișcarea colonului. Și asta am spus și la pacientul nostru de 82 de ani din Statele Unite ale Americii. Deci va trebui să încercăm să găsim orice fel de sursă de calorii. Pentru că mănânc puțină pâine și nu mănânc prea mult, nu este suficient. Trebuie să mănânce mai puțin. Mai întrerup pentru câteva minute și asta pentru că alături de noi din Germania, în această seară, cu mare plăcere, vă anunțăm că este doamna academiciană Anca Ligia Grosu, director la Clinica de Radioterapie din Spitalul Universitar din Freiburg. Bună seara și vă mulțumim tare mult că ați acceptat invitația noastră. Bună seara, eu vă mulțumesc pentru invitație. Doamna doctor, evident că o să vă întreb care vă sunt așa proiectele imediat următoare și dacă ajungeți în România, că e important probabil pentru telespectatorii noștri.
Sigur, îmi doresc să revin în România cât mai curând. Am început discuții și colaborări frumoase cu rectorul Universității de Medicină și Farmacie din Cluj, cu profesorul Irimie. Am contacte foarte strânse cu Spitalul Oncologic din Cluj, în special cu secția de radioterapie. Am contacte foarte bine și cu secția Ametist din Cluj, o secție specială de radioterapie. Deci îmi propun să vin la Cluj cât de des și, din păcate, acest weekend era programat pentru Cluj, însă a intervenit ceva la Freiburg și o colaboratoare de-a mea va fi prezentă la Congresul Oncologic din Cluj, însă, vedeți, fie prin prezența mea directă, fie prin colaboratorii mei, puntea, podul dintre Freiburg și Cluj este tot mai stabil. Dar cât de important este, de fapt, o astfel de colaborare via Cluj-Freiburg pentru ambele părți, până la urmă? Această colaborare este esențială. Eu lucrez la un spital universitar și activitatea universitară se definește prin colaborări intensive naționale și internaționale. Cu cât ai mai mulți colaboratori și cu cât îți deschizi porțile pentru cercetători, studenți, medici din alte țări, cu cât vin ei mai despre tine și tu știi mai despre ei, cu atât este activitatea ta ca medic și ca om de știință, dar și ca tască mai valoroasă. Deci o văd ca obligație. Sigur că în ceea ce privește România și Clujul este și o componentă sentimentală pe care nu o pot ignora. Cu siguranță nicio parte a lumii nu mă duc cu mai multă plăcere decât mă duc la Cluj, pentru că, de fapt, mă întorc acasă. Și pentru că sunteți foarte la curent cu ce se întâmplă în România, în sistemul medical, care ar fi așa câteva observații pe care le puteți face din experiența asta pe care o trăiți prin acest schimb de know-how? Că sunt foarte la curent este o treabă de definiție, deci cu siguranță că îmi lipsesc multe informații, dar din câte am văzut și am înțeles, medicina clujană în special, dar și medicina românească a făcut semnificative progrese în ultimele decenii. Medicii sunt mult mai informați, circulă, participă activ la congrese, există reviste internaționale care pornesc din cadrele universitare românești, deci este o activitate intensivă, atât pe plan științific cât și pe plan educațional. Sunt progrese simțitoare în toate aceste domenii. Dacă mă întrebați unde cred că s-ar putea lucra mai intensiv, sunt de părere că în anumite domenii interesul medicilor din cadrul universitar pentru activitatea de cercetare poate să fie și mai intensă, și mai mare. După cum știți, când e vorba de cercetare, oricât de mult nu este destul și în acest sens aș spune mai multă inițiativă, mai multe studii, mai multe publicații, mai multe prezențe cu comunicări, intervenții în congrese internaționale. Doamna academician, vă mulțumesc tare mult că ați acceptat invitația noastră și înainte de a închide telefonul, nu uitați că invitația noastră este oricând valabil, vă așteptăm în București, în platoul emisiunii și un mesaj pentru toți românii din toate colțurile lumii care ne urmăresc în acest moment. Vă mulțumesc pentru invitație, salut din inimă toți românii din toate colțurile lumii și sunt mândră că m-am născut în această țară și că am învățat în minunatul oraș universitar Cluj, pe care îl iubesc foarte mult. Așa cum și noi suntem extrem de mândri că avem români excepționali în toate colțurile lumii. Vă mulțumesc încă o dată tare mult, o seară frumoasă! Mulțumesc, la revedere! Și revenim la colon. O să ne luptăm toată emisia să revenim. Revenim la colon, dar aș vrea să spun și eu câteva cuvinte. M-am simțit foarte onorat că a fost invitată în emisiune doamna academician. Din punctul meu de vedere, relația internațională este foarte importantă pentru noi medici trăitori în această țară, adică să putem să colaborăm. Acum există telemedicina care poate să transmită informații în timp real. Și care schimbă dinamica comunicării. Nu mai ai nevoie să te
teleportezi și poți să faci această comunicare. Specialitatea este o specialitate, după cum știm, deficitară la noi în țară. Știm că s-au închis secții de radioterapie pentru a fi verificate. Nu este un lucru care să te joci, deci este un domeniu foarte important, dar în care, după cum a spus și doamna academician, există totuși o compatibilitate și o complementaritate între sistemul public și sistemul privat. Da? Deci asta, după părerea mea, poate să fie un exemplu că între sistemul public și sistemul privat din România de medicină poate să existe o colaborare instituțională care poate să ducă la beneficiu pacientului. Una normală, una care una normală. Teoretic ar trebui să existe în orice ramură și de medicină. Și cred că ar trebui să fie una dintre prioritățile strategiei medicale, indiferent de ce guvern am avea sau de cine ar conduce această țară, să avem o strategie de dezvoltare a unei relații între medicina privată și medicina de stat. Fără să ne mai fie frică de concurența între ele și fără ca să... Și concurența să fie în favoarea pacientului și să fie favorabilă. Revenind la tema de astăzi, haideți să demontăm acest mit al curățării colonului. A curățării colonului. Bun. Deci, curățarea colonului pornește de la faptul că până la urmă în colon sunt niște treburi care, după ce le aruncăm în closet, tragem apa la closet, dacă mi-aduc aminte bine, da? Deci este clar că, în principal, majoritatea lucrurilor care se produc acolo sunt de eliminat, deci ideea de a face o curățire a colonului nu este o idee rea. Curățirea când, colonului, cât de des, aici asta e problema. Important. Aici e problema. Adică nu trebuie făcută o curățire mecanică prea brutală, adică nu ne facem clisme cu tot felul de situații, pentru că înseamnă o parcurgere a colonului într-un sens invers față de sensul lui corect, da? De asemenea, nu facem o curățire totală într-un interval de timp scurt, pentru că asta va depleționa organismul de diverse chestii. Spuneam la un moment dat că, într-adevăr, sunt lucruri, ghilimele, nefolositoare în colon, dar totuși anumite săruri minerale și apa sunt utile. Ori dacă noi facem o purgație prea puternică la un anumit moment, putem să scăpăm și de sodiu, și de potasiu, și de magneziu și începem să avem alte probleme, ca de exemplu tulburări de limbi cardiace sau stări de deshidratare care pot să ducă la tulburări de irigație cerebrală. Deci, haideți să fim foarte atenți la metodologia de a curăța colonul. Mai departe, încercam să povestesc de rețeta doamnei profesor Oproiu legată de folosirea tărâței și folosirea tărâței, am spus, telespectatorii și acum revin, trebuie făcută peste o zi. Adică asta înseamnă că eu trebuie să beau puțin, câte puțin din sticluța aceea, pentru ca noi să o curățim treptat. Nu, brusc, odată, am curățit-o și după aceea... Bun, haideți să repetăm. 300 de mililitri de apă, 3 linguri de tărâță de grâu, 3 clocote, un praf de scortișoare să-i și o linguriță aromă de miere, dacă nu avem un exces de calorii, și lăsăm să se răcească și o consumăm în cele 12 ore ale unei zile. Adică ne-am trezit dimineața și am luat o dușcă, am mai luat o dușcă pe la ora 10, încă o dușcă pe la ora. Bun. Și în felul acesta curățirea colonului. Începem de luni, că așa ne place. După aia marți, miercuri, ce facem? În fiecare zi. În toată fiecare săptămâna. Eu vorbesc de persoanele care au constipație, așa cum a avut pacientul cronică din America și cum a avut doamna de 33 de ani din Germania. Deci această metodă va fi aplicată de dumnealor în colaborare cu mișcarea... Bun, și pentru cei care au un tranzit intestinal mai leneș, e o metodă care poate funcționa? Este foarte bine, dar nu trebuie făcută în fiecare zi. Adică nu are rost să faci chestia asta în fiecare zi. Dar trebuie să ne aducem aminte că religia dominantă la român este religia creștină, da? În religia creștină există posturile ortodoxe, care este post o zi pe săptămână, nu? Adică asta înseamnă miercurea sau miercurea și vinerea un sau doar vinerea. Un post pe care putem să-l folosim în beneficiul sănătății noastre. Un telefon din Germania. Bună seara! Bună seara! Vă ascultăm! Aș avea și o întrebare. Vă rog. Soția a avut o perioadă mai lungă, aproape o lună de zile, a avut o infecție intestinală și a avut colonul mai obosit, mai lent. După ce a stat 10 zile în spital, a fost la doctor endocrinolog și a găsit o boală foarte rară de tiroidă care se numește de coaine. Tiroidaele. Și are probleme și cu colonul, cu transpirația și cu această boală. De curbaine. Și are și palpitații la inimă, o doare gâtul, dantura, dureri de cap, amețeli. Ce ar putea face? Mulțumim tare mult pentru telefon, sănătate.
Aș avea totuși să clarific o întrebare. A avut o infecție intestinală, da? Așa a spus? Da. Dar care s-a manifestat prin constipație. Și constipație are problemă mai veche de constipație. Deci pe problema mai veche de constipație, luna asta a fost cu diarie sau cu accentuarea constipației? Nu mai constipație, stop. Numai constipație, stop. Ok. Și are dureri în stânga, la gen de pancreas? În stânga abdomenului, adică a burții, da? Da, în stânga abdomenului. Da, am înțeles. Deci, trebuie din nou să separăm lucrurile. De asta accentuam la doamna care era mai voinică și care avea constipație, pentru că uneori disfuncții de glandă tiroidă, nu sunt endocrinolog, deci nu pot să vă dau precizări despre această boală rară a tiroidei, dar disfuncțiile tiroide care au o lipsă de hormon tiroidean pot să ducă atât la îngrășare cât și la un tranzit mai lent. Doamna, înțeleg însă că are o disfuncție care antrenează alte fenomene, ca de exemplu transpirații, palpitații la inimă și dureri la nivelul danturii, ceea ce ar sugera că ar fi un exces de hormon tiroidian. Deci trebuie tratate cumva problemele separat. O problemă este tiroidita, în fine, boala de tiroidă, și altă problemă este această constipație și infecția intestinală. Infecțiile intestinale, în general, se manifestă prin diarie, nu prin constipație. Din punctul meu de vedere, este obligatoriu, în cazul doamnei, să facă o colonoscopie ca să aflăm exact care este boala intestinului ei. S-a făcut în spital. Atunci în spital, în luna aceea de infecție, da? Da. Și această colonoscopie nu a demonstrat că ar avea o formă de cancer pe colon, da? A avut verticul înainte. Diverticul, care sigur că are și acum, că nu se vindecă diverticulii, da? Da, n-am mai găsit așa inflamat diverticuloza. Nu a găsit inflamat diverticuloza, ceea ce este un lucru bun. Asta înseamnă că cantonarea infecțiilor nu s-a produs la nivelul diverticului. Diverticule se formează din cauza constipației, deci aceasta atestă, confirmă că dânsa are constipație de mai multă vreme. În aceste circumstanțe, trebuie tiroida să-și o trateze la un endocrinolog specialist și sper că în Germania aveți suficienții specialiști care să trateze. Și începem aceea care va probabil prelua controlul a 80% din simptome, dar din punctul meu de vedere nu va prelua controlul bolii diverticulare și a constipației doamnei. Pentru constipația doamnei eu nu recomand purgative. Purgativele de tip spunea o altă pacientă din Germania, nu pronunț numele că e un nume comercial, nu sunt recomandate. Sunt purgative de biciuirea colonului, adică de iritarea colonului și așa, dacă am înțeles bine, că ar avea un colon care este iritat în clipa de față, îl irităm și mai mult sau îl inflamăm și îl riscăm să facem o infecție la nivelul intestinului, o recidivă, să zic așa, infecție, da? Nu recomand purgative, recomand un regim alimentar cât mai bogat în fructe, legume și celuloze și rețeta pe care o explicam celorlalți telespectatori este valabilă și pentru rețeta doamna. Rețeta pe care o să o lăsăm mișcare și noi pe contul nostru de Facebook ca să o aveți la îndemână cu toții. Foarte pe scurt să dăm niște răspunsuri și celor care ne scriu pe contul de Facebook. Scaunul e bine la 8-14 zile la persoane de vârstă de 78 de ani? La 8-14 zile? Da. Adică să aibă din 8 în 8 zile? Nu este bine. Scaunul normal trebuie să fie măcar la 3 zile. Deci trebuie acționat în sensul de a face o evacuare măcar la 3 zile. Este nevoie să mâncăm smântână când avem probleme cu pancreasul? Nu. În momentul în care avem probleme cu pancreasul, nu e bine să mâncăm smântână, pentru că este o grăsime pe care enzimele pancreatice sunt singurele din corp care pot să o digere. Deci este riscant să mănânci smântână în momentul în care e o boală a pancreasului. Sigur că sunt diverse boli ale pancreasului. Bun. Roșiile sunt un aliment care se potrivesc cu pancreasul și cu probleme cu pancreasul și cu diabetul? Sigur că da. Deci diabetul este o boală a pancreasului, a pancreasului endocrin care secretă insulină, nu a pancreasului exocrin care secretă enzime, dar după cum am spus chiar adineauri, pancreasul el este suferind și nu reușește să digere grăsimile, dar nu zarzavaturile. Deci în niciun caz n-am contraindicație la roșii la un pacient care are o boală de pancreas. Bun. Și revenim la rețeta și la sfaturile practice pe care teoretic ar trebui să le urmărim ca să nu ajungem nici în situația de constipație cronică, să avem un tranzit cât mai corect și cât mai sănătos. Ar vrea, înainte de a reveni la acestea, să încerc să le explic telespectatorilor unde este localizat
colon în corp omenesc. Pentru că sunt foarte multe situații confuzive în care noi credem că avem fenomene de gastrită sau fenomene de pancreatită. Ce povestea despre soția dumnealui, ultimul telespectator, care are dureri în partea pancreasului, în partea stângă. Situația în care pancreasul doare este o situație cu totul dramatică. Durerea de pancreas este o durere cu totul specială. Doamna probabil că are durere la nivelul colonului de partea stângă, da? Și de asta vreau să reamintesc telespectatorul. Nu știu cam cum e situat colonul. Colonul începe în dreptul unde avem noi apendicele, unde se face apendicita, adică inflamația apendicelor, acolo e pornirea lui. Deci acolo se varsă intestinul subțire în zona care este plină de bacterii și de acolo pot să înceapă problemele și simptomele oricărui om care are o problemă cu colonul. El urcă până în dreptul ficatului și noi numim aceasta unghiul hepatic, adică unghiul dinspre ficat al colonului, deci urcă sus, sus, sus de tot, până aproape de ficat și fenomene de fermentație, de apăsare, de balonare în dreptul părții drepte a burții pot să nu fie cauzate de colecis sau nici de cum, de ficat, ci de colon. El traversează sub forma colonului transver burtica de la dreapta la stânga, ajungând la unghiul splenic al colonului, adică partea stângă de care vorbea soțul telespectatorului noastre, da? Și atunci, dat fiind faptul că ficatul este mai mare și spina este mai mică, atunci, de obicei, unghiul splenic al colonului, deci unghiul dinspre splin al colonului, este puțin mai sus situat și conform legilor gravitației de la Newton încoace, gazele se vor duce în sus cât mai sus pot, da? Dacă noi agităm o sticlă de băutură carbogazoasă, totul se va duce la dop și dacă am deschis dopul după ce am agitat sticla, vom împroșca toată casa. Da? Și atunci presiuni în dreptul părții stângi pot să fie provocate de procese de fermentație la nivelul colonului sau chiar și de procese de stagnare a fecalilor în zona din partea stângă a burții. Da? Deci până la urmă eu vorbesc de toată burta. Deci ce se întâmplă în toată burta, noi nu trebuie să gândim că ar fi la pancreas sau colecis, ci putem să luăm în seamă acest organ. El coboară în jos până în partea, să zicem așa, în oglinda locului de unde am vorbit de apendice, da? Și începe să facă stânga-dreapta sub forma colonului sigmoid, care vine cuvântul de la litera sigma din limba greacă, care înseamnă că se duce stânga-dreapta ca niște serpentine, da? Și atunci tot ceea ce se simte sub buric, ca o bolboroseală, ca o balonare sau ca și crampe, pot să ține de colonul sigmoid. Și după aceea abia se duce la nivelul rectului, care el evacuează în mod evident materiile fecale. Deci toată această traversare noi putem să o resimtim și simptome care se găsesc la nivelul întregii burți, noi putem să o avem din cauza colonului. De asta am propus pentru această emisiune să vorbim despre colon, pentru că este un organ important, chiar dacă el nu este folositor neapărat în procesul digestiei alimentelor, ci este folositor în procesul descărcării corecte a toxinelor din corpul omenesc sau a elementelor inutile, este extrem de folositor în reabsorbția apei și se reabsorb peste un litru și jumate, doi de apă din colon. Deci dacă colonul merge prea repede, atunci o să avem o diarie apoasă. Dacă merge prea încet, atunci o să avem o constipație atât de puternică cât pacientul nostru are nevoie de un ajutor cu degetul ca să scoată fecalele întărite. Da? Deci dacă noi am înțeles aceste fenomene, atunci și toate explicațiile noastre vor veni absolut firesc și le va înțelege. Răspundem în continuare mesajelor care ajung pe contul nostru de pe Facebook. Vă reamintesc că suntem live și acolo. Foarte mulți români nu vor să-și facă colonoscopie pentru că știu că se face fără anestezie la spitalele de stat. Este corect? Este normal să se întâmple lucrul acesta? Ne întreabă o telespectatoare. Noi am reușit, după foarte multe eforturi, să avem oameni care se pricep la colonoscopie. Pe vremea copilăriei mele medicale erau mari giganți ai gastroenterologiei care făceau colonoscopie. Profesorul Oproiu la București, profesorul Stanciu la Iași și profesorul Pascu la Cluj. Da? Treptat acești oameni au format școli de gastroenterologi și treptat noi avem din ce în ce mai mulți gastroenterologi. Sigur că dotarea cu aparate, adică cu colonoscope la nivelul spitalelor a fost extrem de anevoioasă, dar în clipa de față începem să avem ceva colonoscope. Ce nu avem, nu avem anestezii suficienți. Care înseamnă că mulți din anestezii noștri au plecat peste hotare și atunci povara anesteziștilor este foarte mare și atunci accesul la un anestezist calificat este foarte dificil. Deci, că este mai bine sau că nu este mai bine,
trebuie să înțelegem că în această țară nu avem suficienți anesteziști, suficiente laboratoare. Dar de... teoretic această această investigație ar trebui făcută, aici, nu? Ajungem și aici. Această investigație teoretic ar putea să fie făcută și cu anestezie. Atenție, teoretic ar putea să fie făcută și cu anestezie. Omul care vă vorbește și-a făcut 3 colonoscopii fără niciun fel de anestezie. Sigur că eu nu mai dam la giu la cap. Tatălui a murit cu un cancer de colon și atunci de la 50 de ani își face din 5 în 5 ani colonoscopie, dar el fiind amblagiu la cap și le face fără anestezie. Amblagiu la cap, trebuie să înțelegeți, într-un sens metaforic, în sensul că eu nu sunt doritor să mi se injecteze substanțe chimice pe venă, n-am prea luat medicamente și aș vrea să nu iau medicamente și nici să fiu anesteziat fără să am știință de ce se întâmplă, dar prefer să fiu conștient. Am o capacitate de a înțelege durerea și de a o accepta în anumite limite rezonabile și am vrut să știu cât de tare poate să doară un pacient în momentul în care face colonoscopia pe viu, cum se zice, da? Nu este poate cea mai plăcută zi din viața mea când fac colonoscopia. De mine plăcută ziua când mă pregătesc de colonoscopie și când fac o diarie apoasă că scot 4 litri de apă pe fundureț și după aceea am fundureț opărit ca un bebeluș, da? Deci este o situație destul de discutată în legătură cu indicația sau neindicația. În state precum, atenție, Olanda, se fac colonoscopiile fără anestezie, fără niciun fel de anestezie. Sunt state cum sunt Polonia în care se fac și ele fără anestezie, da? Dar motivația pentru care se fac fără anestezie este diferită într-o stat est-european, la care există permanent această, care nu sunt resurse, și într-un stat occidental în care oamenii înțeleg că dacă se poate, se poate, da? Din punctul meu de vedere, trebuie să facem preferabil prima colonoscopie cu o sedare, cel puțin o sedare minimă, adică un fel de anestezie. Pentru că memoria acestui eveniment transpiră la nivelul întregii populații. Și în clipa de față mă aflu în fața unei situații destul de neplăcută la care noi avem posibilitatea să facem colonoscopie, dar s-a făcut această propagandă, oameni buni, feriți-vă de colonoscopie, că e o grozăvie. Nu. La un om care are suficientă răbdare și are suficientă experiență și are toată tehnologia la îndemână, poate fi făcută cu o sedare minimă în niște condiții de disconfort acceptabil, da? Dar sigur că da, cei care sunt foarte emotivi. Deci e foarte important, de fapt, specialistul care face execută investigația. Da. Și specialistul care îmi face mie, vă dați seama că nu fac singur colonoscopia, da? Care îmi face mie este un om priceput, este un om... Și în care până la urmă trebuie să ai și încredere în momentul în care te duci pentru mare încredere, pentru că asemenea... Nu e colectivă. Bun, avem un telefon din Germania. Bună seara! Alo? N-auziți? Yeah. Alo, bună seara! Da, bună seara! Numele meu este Iulian Cozac. Vă rog, vă ascultăm. Da, am o întrebare la domnul doctor. Suntem pe recepție. Aș dori să întreb pe domnul doctor, nu am fost pe fază când a spus domnul doctor că a slăbit cu o anumită procedură. Eu sunt am peste 65 de ani și fac în momentul o cură la 12-16 ore pauză și după aceea pot să mănânc 8 ore normal, 3, de 3 ori pe zi. Și îl întreb pe domnul doctor dacă este valabilă această procedură. Vă mulțumesc tare mult pentru telefon. Mai luăm un telefon din Italia și răspundem la ambele întrebări. Bună seara! Bună seara, mă numesc Mitran Elena. Am și o întrebare la domnul profesor. Vă rog. Chiar ieri am făcut o colonoscopie aici în Italia, sedată, cum a zis domn profesor, să știți că nu este, lumea să sperie, dar să știți că este foarte bine, să, dacă ne vrem bine pentru noi, să știți că foarte puțin am simțit, dar am făcut bine, că măcar stau liniștită, dar aș vrea să-l mai întreb pe domn profesor, este adevărat că trebuie să facem
o clizmă măcar o dată pe an. Dacă este bine, vă mulțumesc foarte mult. Mulțumim tare mult. Sănătate multă. Și încă o întrebare după care răspundem la toate trei. Bună seara, sunt din Austria și vă întreb în cazul bolii Crohn ce alimentație ne recomandați. Fiul meu are de la 16 ani boala Crohn, a luat imunosupresive 10 ani până a făcut probleme cu ficatul și de atunci a renunțat la medicamente. La 32 de ani s-au mai liniștit simptomele, se poate considera vindecat. Cum păstrăm boala Crohn în remisie și care sunt cauzele pe care o determină? Bun, și revenim la... Lăsăm această întrebare la sfârșit, că e cea mai complicată. Bun. Răspundem la întrebare, de fapt, la ajutorul pe care mi l-a dat doamna din Italia. Da, trebuie făcută colonoscopia cu o sedare minimă, cum a făcut și dânsa. Pot să simți ceva, dar este acceptabilă colonoscopia. Și este important pentru că doamna este liniștită. Da, deci decât să stăm cu stresul, cu gândul că am face la un moment dat un cancer pe colon și că ne e frică să facem colonoscopia, trebuie să o facem în niște condiții cât de cât acceptabile, adică cu o sedare minimă, nu neapărat cu anestezie profundă. În legătură cu o clizmă pe an, nu este necesar, nu cred că este bine. Adică injectarea sub presiune a unui volum de apă într-un sens invers decât sensul firesc al mișcărilor intestinale nu este potrivită. Există posibilitatea ca în aceste momente să se introducă bacteriile din colon sub presiune prin peretele colonului și să se facă o infestare a corpului cu bacterii care se numește bacteriemie. Nu e septicemie, cum este infecția aceea fatală, dar totuși se produce o bacteriemie și nu este înțelept. De asemenea, persoanele trecute de 60 de ani ca mine și ca pacientul din Germania au probabilitate mare să aibă diverticul pe colon și peretele diverticului este foarte subțire și o presiune introdusă în peretele acelui diverticul riscă perforarea acelor diverticul. Da? Deci eu nu recomand o clizmă pe an, dar recomand o dată pe săptămână postul nostru care va ajuta la o zi în care să avem 2-3 scaune pentru că vom consuma numai fructe și legume. Fructe fierte, crude sau deci o alimentație care să conțină multă celuloză ca să ne ajute la purgare. Da, cumva pacientul din Germania ridică la fileu și vă întreabă de ceea ce se numește fastening. Nu? E un nou curent care circulă, mâncatul acela 12 ore, după care pauză 12 ore. E bine să facem chestia asta? Când aveți privirea asta nu e bine, deja am învățat. E un nou curent care circulă și pe care toată lumea recomandă ca fiind răspunsul la orice întrebare. Cu modele acestea, da? Nu este un lucru care neapărat să fie nociv. Dacă ne aducem aminte, religia musulmană, Ramadan înseamnă fastening, da? Adică de la sfințitul soarelui până la răsăritul soarelui ai voie să mănânci, deci 8 ore și restul trebuie să fie într-un fastening, da? Deci această procedură este o procedură care este folosită în această religie de o dată pe an și un număr de zile mai mare de 40 de zile, dacă nu mă înșel. Acest obicei religios, după părerea mea, are legătură cu zona geografică unde trăiesc acești oameni, cel puțin unde au trăit în mod tradițional, zona de deșert, în care trebuie să poți să înțelegi că trebuie să ții foame și sete timp de cât e ziua de lungă ca să poți să reziști în deșert și să poți să străbați anumite distanțe. Da? Deci este, precum posturile creștinești, este un obicei alimentar care îți impune în primul rând o autoeducație și un semn de respect față de divinitatea în care crezi, dar pe de altă parte este o modalitate de a te educa din punct de vedere digestiv pentru condiția meteoclimatică și alimentară a zonei respective. În aceste circunstanțe eu nu contraindic fastening-ul, dar orice exces nu mi se pare potrivit. Nu face bine. Nu face bine. Adică înfometarea, vedeți, eu am ținut ani de zile un proces de înfometare pe parcursul zilei. Da? Adică nu mâncam toată ziulica. O mai fi un român care nu mănâncă toată ziua, o mănâncă doar acasă. Cred că mai numărăm și prin platou dacă 3, ne da? Străduim. Mai găsim, da? Da. Și care mănâncă, virgulă, cană rodul, ca așa în Oltenia, de unde sunt eu, e cuvântul ăsta foarte folosit, cană rodul seara și mănâncă mai mult decât trebuie. Mai sunt și unii care sunt doctori, da? Și care explică pacientul ce trebuie să facă, dar se duc acasă și mănâncă seara, da? Deci asta înseamnă că, din punctul meu de vedere, acest stil de a te înfometa pot să facă
în anumite momente să mănânci mai mult ca și cantitate decât ți-ar fi neapărat necesar, pentru că zici, aole, ăsta iarăși nu știu câte ore mă lasă nemâncat, hai să pun eu acum la ghiozdan. Da? Prin cât mai multe resurse. Deci mult mai important decât acest sistem de fasting, care de fapt este doar un surogat de voință, da? Să încercăm să diminuăm cantitatea de alimente din fiecare masă, da? Și sigur că, da, este iarăși foarte important să nu încercăm să consumăm după ora 18-19 seara, pentru că atunci vom avea reflux gastroesofagian, secreție digestivă. 18-19 seara, nu? Și țin minte de data trecută când am văzut că un iaurt e cel mai bun de consumat seara înainte de nani. Foarte important, foarte important. Mă bucur că ați readus discuția iaurtului. Vorbesc de iaurt înțelegând iaurt, sana și chefir, adică toate aceste lăpturi fermentate care sunt benefice pentru flora intestinală și care în combinație cu fructele și legumele avem un aport scăzut de calorii și avem o combinație de vitamine și de proteine. Pentru că iaurtul și laptele fermentat sub formă de sana și chefir conțin proteine, da? Deci noi nu prea avem proteine pe masa aceasta. În produsele lactate avem proteine de foarte mare calitate nutritivă. Eu sunt foarte emoționat de anumite reguli acestea exclusiviste în care spun, domne, laptele cancerigen, nu bezi lapte, oameni buni, că nu-i bine. Da? Acest lucru mi se pare total nerațional în ceea ce am învățat eu ca biologie. Și atunci le spun unor oameni care au hotărât să nu mai bea lapte, să nu mai mănânce brânză și să nu mai bea iaurtul de care discutam, le spuneam, Dumnezeu a stat vreo 2 miliarde de ani și s-a uitat la dinozauri cum mor. Și a zis că nu pot să las eu dinozauri să moară, hai să facem noi niște mamifere care cresc o umburtică și care după ce au crescut o umburtică îl hrănesc cu lapte din mamele. Da? Și atunci Dumnezeu nu s-a gândit bine când a dat lapte la toate mamiferele, că n-a știut că are ceva. Bun. Laptele, da? Consumăm iaurt, nu uitați, 18-19 maxim de mâncat ultima masă. Încă două întrebări, pentru că, din păcate, ne apropiem de finalul emisiunii. Hemoroizii intern, ce recomandări aveți pentru asta? Un tranzit intestinal cât mai corect cu putință, scaunul să fie moale, condimente, ardeat, piperat, usturoiat, condimentat, sub nicio formă. Bun, și haideți să-i răspundem și telespectatoarei care ne întreabă de boala Crohn și care v-a trimis și un mesaj foarte frumos, că și-ar dori ca toți medicii din România să fie ca dumneavoastră. Boala Crohn este o boală foarte, foarte dificil de tratat. Din păcate, afectează vârstele tinere, precum a fost feciorul dumneaei. Din păcate, și în România avem din ce în ce mai mulți tineri, adolescenți afectați de această boală. Noi, pentru a putea să dea indicații de, să dăm indicații de nutriție la pacienții cu boală Crohn, am sprijinit constituirea unei asociații a pacienților cu boli inflamatorii. Este o asociație extrem de activă și la care eu am o relație, cu care am o relație foarte bună. De exemplu, eu am o întâlnire în această zi de vineri cu asociația pacienților cu boli Crohn, să le zicem, da? Boli inflamatorii intestinale, la care vorbim exclusiv despre nutriție. Deci două ore vom discuta împreună și ne vom spune numai despre nutriție. E foarte greu, de asta v-am dat acest exemplu, să-i dau într-o emisiune televizată în 3 minute niște indicații despre nutriție. I-aș da alte indicații doamnei. La ora actuală, față de imunosupresoare la care fiul dumneaei a făcut o problemă cu ficatul, au fost depășite la ora actuală de molecule mult mai bine perfecționate și mult mai puțin toxice decât imunosupresoarele care dau toxicitate pe ficat. În clipa de față, cred că ar fi corect, chiar dacă fiul dumneavoastră se simte bine, să facă o evaluare completă a întregului tractus digestiv, pentru că boala Crohn poate să afecteze tot tubul digestiv, nu doar colonul, și abia după aceea să hotărască dacă mai ia sau nu medicamente. A nu lua medicamente într-o boală Crohn poate să reprezintă o imprudență și doar un regim alimentar nu poate să se substituie tratamentului medical corect. Colonul iritabil, problemă universal valabilă, ce facem în acest caz? Foarte pe scurt. Colonul iritabil înseamnă că trebuie să avem un diagnostic corect și diagnosticul corect de multe ori este făcut în urma unei colonoscopii. Deci și ajungem din nou în punctul zero. În punctul zero, da? Deci este un diagnostic de excludere a unei boli structurale a colonului, adică cancerul de colon, diverticulii colonului, polipii de pe colon, boala Crohn, rectocolită, ulcer hemoragic. Am dat câteva exemple din doar ce s-a discutat astă seară. Și după ce am exclus aceste lucruri, punem diagnosticul de intestin iritabil.
el înseamnă că este o boală funcțională a colonului care este pe toată viața. Deci pacientul cu diagnosticul de intestin iritabil nu trebuie să consideră că are o boală care va fi fatală, că e o boală care nu poate fi vindecată. Nu, ci este un comportament mai special al intestinului care este mai emotiv. Emoția poate să fie și în sens de diarie și în sens de constipație, da? Există tratament pentru aceste probleme intestinale. La ora actuală tratamentele sunt din ce în ce mai sofisticate și mai moderne, dar eu recomand la majoritatea pacienților mei, după ce am preluat controlul simptomelor majore al intestinului iritabil, diaria, constipația, crampele, balonarea, să le recomand o corectare a regimului alimentar pe care de multe ori îl au incorrect și de completare a dietelor cu probiotice. Probiotice revenind la iaurt și la chefir și la sală. Bun. Și e o discuție întreagă și cu probioticele pe care trebuie să o avem probabil cu altă ocazie. Un ultim telefon în această emisiune din România. Bună seara, cu cine sunt de vorbă? Bună seara. Vă rog, vă ascultăm. O întrebare pentru domnul doctor. Vă rog. Vă rog. Am făcut o endoscopie că am avut probleme cu stomacul și mi-o găsesc gastrită cronică. Deci... Și nu mi-au mai dat medicamente, oare trebuie să iau medicamente sau nu, ce spuneți, ce medicamente, adică cum ar trebui să procedez, cu medicamente sau fără? Mulțumim tare mult. La domnul doctor, vă rog. Gastritele, ca să fim pe interesul tuturor telespectatorilor, sunt cam de două feluri, gastrite hiperacide și gastrite anacide. Din păcate, suntem la zone diametral opuse ca medicamente și ca regim alimentar. Vocea telespectatorului nostru sugera că ar fi un om trecut de 50 de ani. În aceste circunstanțe, probabilitatea să fie o gastrită de aia hiperacidă care să ne dea ulcer duodenal este mai puțin probabilă, mai curând ar fi o gastrită anacidă. Și probabil că din cauza aceasta nu i s-au dat medicamente. Gastritele anacide, cum le zicem noi, gastrite atrofice, necesită supraveghere endoscopică periodică, adică cu gastroscopie, nu cu coronoscopie, și nu necesită un tratament specific. Gastritele hiperacide, sigur că ele necesită medicamente, dar necesită și un regim alimentar care să excludă alimentele acide care să accentueze aciditatea stomacală. Adică citrice, mere. Doamnelor și domnilor, a fost o emisiune maraton. Dumneavoastră sunteți ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Rezistența dumneavoastră este uimitoare. Le mulțumim și sponsorilor care fac posibil această emisiune. Hofigal, Trias, Dermavital și clinicile Dr. Leahu. Sunt convinsă că mesajele vor continua să curgă pe pagina de Facebook și evident că invitația noastră, ca întotdeauna, rămâne valabilă. Vă așteptăm cât mai des și cât mai repede înapoi în platou. O să revenim și cu acea rețetă minune care poate să ne ajute pentru constipație cronică. Mulțumesc că știu că n-a fost o zi ușoară. Ați făcut față cu brio tuturor telespectatorilor care i-a tățin atât de mult la dumneavoastră și v-au trimis o grămadă de mesaje pe care n-am apucat să vi le citesc. Mulțumesc și eu foarte mult pentru invitație. Din păcate, doamnelor și domnilor, așa cum bine știți probabil și ați aflat din știrile de ieri, o veste tristă a venit pentru Teatrul Românesc și pentru întreaga societate românească. Actrița Tamara Buciuceanu Botez a stins ieri la 90 de ani la Spitalul Elias. O viață plină care ne-a dat tuturor multe lucruri de care o să ne amintim probabil multă vreme de acum încolo și o să încheiem emisiunea de astăzi cu un ultim reportaj filmat în sezonul trecut al emisiunii, un reportaj în care iubita actriță ne-a povestit despre lucrurile pe care le-a iubit mult de-a lungul vieții. Domnule profesor? Îmi pare foarte rău de acest moment. Din păcate și la o altă emisiune a mea semnalam decesul unei mari personalități din România. Regret foarte mult pierderea acestei mari actrițe, care a fost pentru noi, cei care am trăit și în perioada comunistă, o alinare a unor ani de tristă amintire, dar pleiada de actor din vremea aceea va rămâne mereu în sufletele noastre. Dumnezeu să odihnească și mulțumim pentru o viață atât de plină care și nouă ne-a dat atât de multe.
Doamna profesor Doina Dimulescu, flori din partea echipei Un Doctor pentru Dumneavoastră, TVR Internațional. Și un mesaj din partea unei mari actrițe a teatrului românesc. Doamna Tamara Buciuceanu. 33 de ani am fost soția doctorului Alexandru Botez, șeful reanimării de la Spitalul CFR. Și am înțeles ce înseamnă viața unui doctor. De 5 ani sunt pacienta dumneavoastră. Cu atâta drag și cu atâta recunoștință. Mă îngrijiți. Îmi salvați viața. Aveți grijă de sănătatea mea. Pentru asta nu am decât acest mare sentiment de cinste, de recunoștință și de respect pe care vi-l port. Să știți că vă iubesc într-adevăr foarte mult și m-am simțit întotdeauna ca acasă. Pentru că alături de tratament trebuie să existe și o omenie pe care dumneavoastră mi-ați arătat-o. Sunt foarte fericită că am avut această ocazie. Mi-ați mai dat încă 5 ani de viață și îmi controlați în fiecare 2-3 luni. Vă fac o vizită, ne vedem, îmi spuneți ce mai trebuie să fac și eu, ca o pacientă cu minte, că mi-ați spus că sunt foarte cu minte ordonată, fac exact ce îmi spuneți dumneavoastră. Și vreau să vă spun, nimic pe lume nu e decât să fii întâi om. Sunt onorată de cuvintele frumoase ale doamnei Tamara Buciuceanu, pe care noi o apreciem foarte mult ca om și ca actriță. E greu la deal, e foarte greu, dar atâta timp cât trăim, trebuie să trăim ca și cum am fi nemuritori. Și asta în plus cu ajutorul doctorului. Responsabilitate imensă și sigur doar bucuria faptului că reușești să salvezi și să rezolvi o parte din pacienți rare ori poate să acopere frustrarea oamenilor care se pierd, pacienților pe care nu i-ai putut salva, fie pentru că au fost la capătul resurselor lor biologice, fie că n-ai avut cu ce să-i salvezi. Emisiunea Un Doctor pentru Dumneavoastră este susținută de Hofigal, Derma Vital, Clinicile Dr. Leahu.